Salutare, prieteni! De data aceasta avem un desktop care are un procesor AMD Semptron la 2,7 cu un singur nucleu, 6 GB de RAM și SSD pe el, dar, după cum se poate vedea, are SSD, dar procesorul este problema care limitează acest sistem. Aici putem vedea modelul plăcii de bază, este un EKS și această placă de bază are un socket AM3, deci procesorul este un AM3, cum se poate vedea aici la CPU. Sunt Semptron 140 la 2,7 și acest socket AM3 suportă mai multe procesoare și am intrat pe pagina producătorului. După cum se poate vedea, aceasta este placa de bază și am găsit și un procesor pe OLX. Procesoare noi nu se mai găsesc, dar am găsit un procesor cu 4 nuclee și se potrivește pe această placă de bază. Acesta este un AMD Phenom 2 Quad-Core 850. O să îl montăm după ce mi-ajunge acest procesor și vedem cum se va comporta după aceea calculatorul. Sponsorul pentru acest video este pmstore.ro. Dacă aveți nevoie de un laptop, un router, un desktop, o geantă, un SSD, chiar licență pentru Windows, încercați să vizitați acest site și să căutați ceea ce doriți. Mi-a ajuns procesorul. Urmează să-l montăm în unitatea optică. Pare ca toți pinii să fie în regulă. Nu este niciun pin îndoit. Urmează să-l montăm și să-l testăm. Aici se află vechiul procesor, sub acest cooler. Îl vom schimba. Este destul de simplu procesul, doar se deschide această clapetă și se ridică coolerul pentru a evidenția procesorul. Avem aici și conectorul de la cooler. Și acolo avem procesorul. Nu știu dacă acest cooler va fi suficient să răcească noul procesor cu 4 nuclee, care este montată deja. Urmează să aplic pasta termoconductoare și să testăm. După cum se poate vedea, am montat procesorul. Temperatura stă undeva la 20 de grade când procesorul este în standby. Iar activitatea pe procesor este foarte puțină, deoarece Windows-ul este instalat de curând, se comportă bine. Am încercat și un pic de gaming pe acest procesor, se mișcă foarte bine față de precedentul procesor, unde aveam lag și plus de asta imaginea se bloca. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, un share și un subscribe.